Bună dimineața, din nou în Statele Unite, în St. Louis. Începem cea de-a doua etapă a călătoriei noastre. Vom călători către Oklahoma City astăzi. O distanță mare, sunt aproape 1000 de mile, 1600 de km. Nu o să fac tot pe ruta 66, o să fac partea cea mai interesantă și o să merg și pe autostradă pentru a fi mai ușor. Din păcate am redus la minim timpul călătoriei. Încă o dată, pentru cei care mă urmăriți la început, lăsați video să meargă câteva minute și încercați să lăsați un comentariu. M-ar ajuta enorm de mult să crească acest canal. Și eu fac tot posibilul să vă arăt cele mai frumoase locuri, să vă arăt Statele Unite așa cum sunt, să vă arăt ruta 66. Am postat și pe TikTok, sunt mai cât un răutăcios, așa spune că nu-i place nimic. Vă rog frumos, dacă nu vă place, nu vă mai uitați. Este simplu ca bună ziua. Haideți, rămâneți alături de mine și astăzi o să am iarăși o zi plină de aventură și plină de locuri frumoase, minunate pentru voi. Cer să vă prezint America rurală, America pe care nu o vedeți tot timpul, pentru că nu sunt mulți cei care circulă pe la țară. În general, toată lumea când ajunge în Statele Unite vă filmează, știu eu, Miami, New York, Los Angeles, Las Vegas. Foarte puțină lume merge la țară, merge în America rurală, să vă arate așa cum este. Atât, sunt singurul călător pe 7 continente, așa cum mă știți, așa cum v-am obișnuit. Vă prezintă cele mai frumoase locuri, cele mai originale locuri, adevărul necoafat, needitat. Wow, ce mișto e aici. Cale ferată. Am avut o experiență acum 2 ani sau 3 ani când am fost în Los Angeles. Văd un tren, sunt trenurile kilometri întregi, cred, tren de 1,5 km, 2 km, și să stai la barieră să aștept să treacă trenul. Suntem tot în oraș, Welcome to Pacific Train Township. Intrăm în orașul Pacific, așa se numește, nu e pe marginea Pacificului. Am intrat în vestul sălbatic, care așa cum era cunoscut în istorie, pentru că la începutul formării Statelor Unite, granița între Statele Unite ale Americii și teritoriile indiene se afla în... Uite, și aveam $2 general acolo. Se afla în pe râul Mississippi, pe care l-am trecut. Și cam așa arată un sătuc, o comună americană. Ce vă spuneam și ieri, steagurile Americii peste tot. Să vă arăt și vouă cum arată un magazin la țară în Statele Unite. Spuneam că sunt în zona rurală. Și că sunt singurul care arată America așa cum este. De aceea vă rog pe toți să rămâneți alături și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Rămâneți în continuare, avem de călătorit. O să trecem prin statul Missouri, Kansas și o să intrăm în Oklahoma astăzi. O oprire, v-am spus, mi-e puțin mai greu să filmez din mașină, să filmez din mersul mașinii, trebuie să fiu atent să și conduc. Stați să vă arăt și vouă de ce am oprit aici. Și în general, așa se face ruta 66 cu caravana. E plin de caravane aici. Cam site-ul acesta. Și asta e mașina. Asta era mașina pe care o conduc. O să încerc să vă arăt ce am văzut cele mai interesante și mai frumoase locuri. Și avem o așezare indiană. Vrea să apară un muzeu sau nu știu exact.
Păcate, m-am spus, filmez din mersul mașinii. Nu știu despre Missouri, dar Oklahoma știu că este statul american cu cea mai mare comunitate de indieni, de populație indigenă, indieni, de fapt cum se numesc ei. Și ce îmi place aici, verdeața. Și încă o monstră a Americii rurale, așa cum se trăiește la țară, în Statele Unite. Asta am văzut peste tot, și în Florida, și în California, și în Nevada. Pentru că am umblat peste tot la țară. Nu am fost în Statele Unite numai în orașe. Păcat că nu am putut să filmez, eram din mersul mașinii, nu aveam camera pregătită. Se trăiește și în caravane, în rulote. Deci se trăiește și în caravane și în rulote. O să încerc să vă arăt, pentru că sunt foarte, foarte multe zone, astfel de zone. Deci asta este America la țară. Ce frumos se vede strada. Normal e autostradă, a fost considerată autostradă. La noi s-ar spune că ar fi un fel de drum național. Dar să vedeți ce frumos se vadă când ajungem în Texas, în Arizona. Să vedeți kilometri întregi cum se vede așa prin deșert. O senzație extraordinară să conduci pe această șosea. Celebră de acum în toată lumea. Ce mișto e mașina asta. De asta am oprit puțin aici. Jesse James Museum. Sunt foarte multe muzee pe ruta 66 și în general în Statele Unite o să găsiți muzee peste tot. Multe sunt doar așa ca să-ți ia banii. O să găsiți muzeul muzeul tot ceea ce nu vă gândiți, porumbului, al fasolei, nici eu nu mai știu altce, numai ca să vă ia banii. Mare lucru nu puteți să vedeți în ele. Eu, fapt, am fost la Cape Canaveral, la muzeul NASA. La muzeul NASA și n-am văzut mai mult nimic decât niște machete. Încă o dată să vă arăt puțin America rurală, pentru că sunt numai și numai prin zone rurale. Statele americane sunt zone mai frumoase, zone mai puțin frumoase. Așa arată comunele și statele americane. La țară nu trăiesc atât de bine ca la oraș, dar sunt și aici. Vedeți, dacă o să călătoriți în Statele Unite și o să mergeți în zonele astea rurale, o să vedeți, aici sunt zone frumoase, sunt câte un ranch, câte o fermă de asta, clădire impresionantă. Mai încolo o să vedeți rulote, foarte, foarte multe rulote. Biserică aici, cred că e. Doamne ajută. Așa, zona e foarte frumoasă. Am ieșit de pe ruta 66. Am venit să mănânc, caut un Golden Coral. De fapt, am găsit un Golden Coral, ca și un pont. Când mergeți în Statele Unite și vreți să mâncați,
E un fel de buffet and grill, restaurant, prețurile extraordinar de bune, decente, mai mult decât decente și ca și calitate extraordinar de bună. Așa arată parcările astea de aici din Statele Unite, orășelele. Haideți să vedem cu ce ne delectăm astăzi și de aici o să plec către Oklahoma. Nu vă mai filmez astăzi nimic, nu o să mai filmez de pe ruta 66. O să ies pe autostradă și o să merg către Oklahoma. V-am spus, sunt în Missouri, e zona asta rurală, case. Am trecut, din păcate, sunt niște peșteri foarte frumoase aici în Missouri care trebuie vizitate, dar din păcate trecusem de ele și nu mi-am dat seama, trebuia să mă întorc. V-am spus, sunt și în contratimp. Asta este, v-am spus, restaurantul. Am plecat de restaurant, ne îndreptăm către Oklahoma. Ca fapt divers, am văzut un cetățean la masă, venit să servească masa cu pistolul la brâu. Bănuiesc că așa este în America, n-am mai văzut până acum. Am văzut, într-adevăr, în armele se vând în supermarket, alături de cartofi, de morcovi, de pătrunjel. Într-o plasă, știu, te duci la cumpărături și pui acolo, lângă pătrunjel, lângă ouă, pui și un pistol sau câteva gloanțe. Dar cetățeanul respectiv avea pistolul la brâu. Nu știu cât de legal este sau cât de să intre cu el într-un spațiu public, să intre cu arma într-un spațiu public. Bănuiesc că e legal, că altfel nici ăla nu era nebun să circule așa. Și nu știu, o să încerc să vă mai filmez dacă e ceva interesant pe drumul către Oklahoma. Mai sunt câteva ore bune de condus și sper să vă arăt mai multe din Oklahoma City. Vă spuneam despre statul Oklahoma că este statul cu cea mai mare comunitate de indieni, de populație indigenă. Am intrat deja în statul Oklahoma, este plin de ferme și pe stânga și pe dreapta, animale. Am trecut, din păcate nu am reușit să filmez, și într-o rezervație de indieni. Mi-am dat seama după panoul de la intrare, unde scria bine ați venit națiunea, nu mai țin minte, nu, White Not, ceva de genul acesta. În fine, nu are nicio importanță prea mare. Vreau să vă spun că am intrat deja în Oklahoma și cum am spus, este statul american cu populația cea mai numeroasă de indieni. Probabil că o să găsim în continuare, o să vedem foarte mulți. Sunt ce am citit pe internet, ce am văzut și eu, că sunt foarte multe show-uri, avem și cai acolo, sunt foarte multe show-uri de puse în scenă, cowboy indieni, dar nu știu dacă o să particip la vreunul, dar pentru că v-am spus, timpul mă presează, e foarte scurt, am foarte mult de călătorit și de mers zilnic, de asta poate că nici nu reușesc să filmez atât de mult. Sper însă că v-a plăcut ceea ce v-am arătat și o să vă trezesc interesul de a călători. De ce nu? Curând, de la anul, v-am spus, planul meu, ideea mea să mă apuc să organizez eu singur tururi. Am reintrat pe ruta istorică 66. Pare puțin că am părăsit orășelul ăsta. Oricum, pe această rută o să găsim foarte, foarte multe ghost town-uri, deci orașe părăsite, localități părăsite. Este și renumită din această cauză. Dar tot e părăsit, uite. Și pe stânga și pe dreapta. Bine, ăsta e un oraș jumătate părăsit, dar o să vedeți, mi-aduc aminte când am fost prima dată de la Los Angeles către Vegas. Uite ce peco. Ia să oprim puțin aici. Aici e primăria. Că filmăm din mașină, nu mai ies.
Și asta e primărie aici. Uite ce primărie. Și asta cred că e tot părăsită. Uite ce... Head southeast on South Central Avenue. Tipic american, tipic ruta 66. Turn right onto Walnut Place, then turn right onto South Maple Avenue. A reușit navigatorul să ne scoată pe cea mai decisivă autostradă. Suntem pe un drum de țară, între niște ferme. Nu avem decât cai și vaci. Nici pe cine să întrebăm. Asta e farmecul călătoriei. Asta am și vrut să arătăm. Viața reală, real life, real America. Sper că am și reușit să vă atrag atenția, să vă atrag interesul. Rămâi pe partea stângă pentru a continua pe Interstate 44. Suntem în Tulsa, orașul care l-a făcut celebrul Sylvester Stallone în ultimul lui film, King of Tulsa, dacă l-ați văzut. Sunt în drum către Oklahoma, nu am timp să intru în oraș. Cer să filmez așa puțin, sunt pe centura orașului. Celebrele autobenzi americane cu 4, 5, 6, 7 sensuri de mers pe o bandă. Benzi pe un sens de mers, pardon, mă scuzați. Steagul Americii. Peste tot, absolut peste tot, vezi steagurile Americii și oamenii la case, la locuințe le pun, le arborează drapelul național. Azi cât e de mare, cum flutură. Și l-am văzut peste tot în Statele Unite, și în Florida, l-am văzut și în California și în Nevada. Oklahoma City, în față. V-am arătat America rurală, haideți să vă arăt și un orășel din America, sau atât cât se poate vedea din mersul mașinii. Am spus și în alte postări ale mele, m-am spus, mă feresc de cuvântul vlogger, nu sunt vlogger, să spun în alte vloguri, în alte postări ale mele, când eram la Miami, am spus că astea sunt orașele americane, nu se întind pe înălțime. Chicago, da, Chicago se întinde pe înălțime. În general, orașele americane se întind pe lățime. O să vin mai târziu să vizitez acest punct de orașului Oklahoma. Ce frumos este. Și Capitoliul din Oklahoma City. Ce vă spuneam mai înainte despre autostrăzile, celebre autostrăzi americane. Avem 6 benzi de circulație. 2, 3, 4, 5, 6, da? Sunt 6 benzi de circulație. Deci și dacă greșești trebuie să te întorci pe partea cealaltă, pe sensul celălalt de mers, nicio problemă, sunt poduri peste tot. La capitolul infrastructură stau foarte bine. Bine, problema cu autostrăzile nu sunt chiar, să nu credeți, vorbind despre Statele Unite ale Americii, dar gropile la grop se aseamănă cu România. Oklahoma City Capitolium, State of Oklahoma. E cel mai important punct turistic, cea mai importantă atracție a orașului Oklahoma City. Orașul se prezintă extraordinar de frumos. Deci chiar frumos. Orașele tipic americane.
întinse, cum am spus și mai înainte, pe lățime, nu pe înălțime. Și avem o seară, nu mai e după amiază, e seară deja, 8 și ceva ceasul. O seară extraordinar de frumoasă aici în Oklahoma. Am prins o vreme extraordinară astăzi, puțină ploaie, dar în general, de când am plecat de la New York, am prins vreme extraordinar de frumoasă. Și sper în continuare vremea să țină cu noi și să rămân cu amintiri de neuitat. Încă o dată sta să vă arăt și vouă ce priveliște extraordinar de frumoasă. O să încerc să merg și în downtown. Și aici o să închei aici în Oklahoma o să închei cea de-a doua zi a rutei 66. Mâine voi pleca către Tucumcari, dacă nu mă înșel. E undeva în New Mexico sau în Texas, nu mai țin minte exact. Tot așa o să fie o zi lungă, dar plină de atracții. De la Capitolium am venit la Skydance Bridge. Spate se vede downtown, de acolo o să închei și postarea Pănuiesc. Am mai văzut un astfel de pod în Kuala Lumpur, era o atracție turistică și acolo. O minunăție, îmi place mult de tot și orașul ăsta. E chiar frumos, frumos. Deci am avut parte de o călătorie extraordinară. Locuri extraordinare. Am spus, nu vreau să fac aroganțe, nu fac, dar acolo pe unde eu, un șantierist, călătoresc, vlogării, mulți vloggeri de traveling și miliardarii României se uită la televizor. Nu fac aroganțe, dar ăsta este purul adevăr. Skydance Bridge. Schimbă culorile. O altă minunăție. Un alt punct de atracție care merită și care trebuie vizitat aici pe ruta 66, pentru că nu fac doar ruta istorică 66, încerc să vizitez și monumentele moderne, așa cum a fost Gateway Arch ieri la San Luis. Cineva m-a întrebat ce brand este camera, i-am spus că e DJI și, mă rog, oamenii filmează, sunt vloggeri, și eu am întrebat, foarte multă lume. Un vlogger mi-a spus, de fapt, prietenul meu Tony, cel care meditează video, îmi mulțumesc pe această cale, și un vlogger de traveling consacrat pe care îl respect foarte mult, Marcu, mi-au spus să folosesc DJI Osmo Pocket 3. Încă o dată această minunăție. Am spus și când am mai văzut astfel de poduri și la Singapore, am văzut astfel de poduri și în Kuala Lumpur și în Sydney. Nu cred că era mare inginerie, o pasarelă din asta, câteva lumini cu un design așa frumos să fie făcut și la noi la București, dar astea sunt lucruri care pe mine mă depășesc. Am mai spus că nu o să mai intru în polemici despre politică, nu mă mai interesează. Dacă cineva, la noi acum nu se mai facă chiar nimic, nu o să mai facă nici măcar o pasarelă, o punte peste un râu, să mai facă România, ce să mai facă? Că strânge cureaua, în fine. Scuzați pentru intervenția asta. Haideți să mai vă arăt o dată această minunăție și după aceea o să merg în downtown, unde o să închei filmarea. Vreau să merg și în downtown totuși.
Deci o pasarelă peste o autostradă. Și în spate avem downtown. Am plecat către downtown. Downtown Oklahoma City. Numai pe aici nu mai ajunseseră piciorușele mele. 2 secunde să vă arăt și vouă. De obicei, în toate marile orașe americane, ca și la Los Angeles, de fapt, și la Miami și peste tot unde sunt centrele orașelor, sunt zone financiare, zone de office-uri, de birouri și, în general, nu prea o să găsiți, după ora 5-6, nu prea o să găsiți pe nimeni în aceste locuri. Am vrut să închei această postare astăzi, de aici, din downtown Oklahoma, și ca un mesaj așa pentru toți cei care încercați să vă urmăriți visele. Și la mine a fost un American Dream să am visul ăsta de mult. Proiectul acesta cu Ruta 66 a fost unul din visurile mele. Chiar mă mândresc că am ocazia să o fac, să-mi îndeplinesc un vis. Am muncit din greu pentru a-mi îndeplini acest vis. Și uite că am reușit să-l îndeplinesc. Și nu numai că am reușit să-mi îndeplinesc acest vis, dar și pe plan sentimental am reușit să-mi refac relația, sper, și să fie totul bine. Și sunt fericit că pot să fac această călătorie alături de cea mai frumoasă ființă de pe planetă, așa o consider pe prietena mea, pe iubita mea. Și v-am spus tuturor, încercați să vă urmăriți visurile, să vă îndepliniți ceea ce doriți în viață, pentru că niciodată nu este târziu și niciodată nu vă dați bătuți. Totdeauna există loc de mai bine, totdeauna este loc pentru progres. Încă o dată, downtown Oklahoma City. Nu este Chicago, nu este Manhattan, dar e foarte frumos. Haideți, călători pe 7 continente, vă pupă pe toți, vă las cu bine și rămâneți aproape. Va urma încă câteva zile bune aici în Statele Unite, pe Ruta 66, o să urmeze Grand Canyon, o să urmeze Las Vegas, o să urmeze Los Angeles. Vă pup pe toți și rămâneți aproape, nu uitați, călători pe 7 continente, încearcă să arate tuturor că se poate și putem să călătorim, putem umbla peste tot. Nu uitați, așa cum am anunțat, începând cu anul viitor, eu personal o să organizez tururi, o să organizez în Africa, în America, în Australia, absolut peste tot. Deci veți fi însoțiți de mine. V-am arătat tuturor că se poate și că eu am fost personal, am umblat peste tot și am văzut toate aceste minunății, vi le-am prezentat și vouă. Haideți, încă o dată, rămâneți cu bine, v-am pupat pe toți.